Astăzi am plăcerea să îi invit în fața dumneavoastră pe cei care au gândit, sigur, alături și de mine, acest proiect, acest demers asociativ, Aradul Prosperă. Este vorba despre Daniela Neață, membru fondator al Asociației Aradul Prosperă. De asemenea, președintele și inițiatorul acestei asociații, Mihai Oprișa. Trebuie să spun că, dincolo de a fi președintele Aradul Prosperă, Mihai Oprișa lucrează și la o firmă de audit financiar, Horga Consulting, din Arad. De asemenea, am plăcerea și bucuria să-l avem în mijlocul nostru pe consultantul nostru în IT și de asemenea președintele Clubului Rotaract România și Republica Moldova, domnul Bogdan Gașpar. Sigur că sunt importante aceste parteneriate pentru Asociația Aradul Prosperă și de aceea vreau să invit în fața dumneavoastră și pe Anca Olăroi, președintele ASEC Arad, împreună cu echipa ASEC-ul Radu Matei, președintele fondator al ASEC-ului Arad, o asociație care s-a impus în peisajul societal arădean în ultimii ani și nu doar în Arad, ci și în alte orașe și chiar la nivel internațional. Nu în ultimul rând, o asociație parteneră pentru Aradul Prosperă, ELSA Arad, domnul Gică Daniel, președinte, împreună cu echipa ELSA Arad, de asemenea o asociație a studenților la drept, o asociație foarte, foarte dinamică în ultima perioadă, care înscrie Aradul într-un loc de cinste în peisajul academic românesc și nu numai, prin activitățile pe care le desfășoară. În ultimii ani a cunoscut o creștere și o diversificare a societății civile. Și asta este un lucru îmbucurător. Mai mult decât atât, am constatat, într-un mod pozitiv, remarc acest lucru, o profesionalizare a asociațiilor existente sau a multora dintre asociațiile existente în orașul de pe Mureș. Acest lucru, iarăși, spune ceva despre seriozitatea rădenilor atunci când își asumă un proiect și când se angajează pe un asemenea drum. Pentru că este foarte important, dincolo de instituțiile publice, dincolo de mediul de afaceri, de mediul universitar, reprezentat de cele două universități din orașul nostru, ca Aradul să beneficieze de o societate civilă, de asociații, de ONG-uri tot mai active, tot mai prezente în spațiul societal. Cu nepotul pe malul noi. Din când în când se apleca, lua câte o stea de mare și o arunca. Bunicule, dar de ce faci asta? L-a întrebat nepotul. La care bunicul a zis, pentru că am nevoie de viață. Da, dar tu nu o să poți să le salvezi pe toate. Sunt milioane pe plajă. Da, dar uite, și s-a plecat din nou, a mai luat una și a aruncat-o. Pentru ea contează. Nu vreau decât ca momentele acestea să conteze pentru dumneavoastră. Și faptul că avem atâția invitații de onoare. Și domnul Dan Marius, care a dorit și a reușit să vină să ne împărtășească niște proiecte extraordinar de importante pentru Arad și pentru firmele din Arad și ce oportunitate deosebită există, nu putem decât să le mulțumim tuturor. Și eu vă mulțumesc. Mulțumim Danielei Neață pentru aceste gânduri până la urmă foarte interesante și motivante în același timp. Dau cuvântul președintelui Asociației Aradul Prosperă, Mihai Oprișa, cel care a și avut ideea fondării unei noi asociații aradene. Bună seara! Numele meu este Mihai Oprișa, îi mulțumesc lui Antoniu Martin că m-a prezentat. Eu vă voi spune seara aceasta două povești. Fiecare din ele are o morală. La vârsta de 4 ani, tatăl meu a început să mă învețe calcule simple de aritmetică. Pe urmă, la vârsta de 11 ani, am început să fiu pregătit de un
profesor de matematică. După un an de pregătire, acest profesor i-a spus tatălui meu că ar trebui să fiu pregătit de un alt profesor pentru că mă îndrept către performanță. Ulterior m-am calificat în primii 5 la Olimpiada de Matematică, am luat nota 10 la concursul pentru Centrul de Excelență, mă îndreptam către o carieră în acest sens. La următorul concurs, mi s-a întâmplat cu puțin timp înainte un accident. Am căzut. Dezamăgirea tatălui meu a fost mare. Această dezamăgire mi-a fost indusă și mie. Acesta a fost primul meu faliment. Morala este că atunci când cineva cade, ajută-l să se ridice cât mai repede și încurajează-l cât mai mult în acest sens. În mod gratuit, cursuri, peste 100 de cursuri. Pentru oricine dorește, în mod gratuit. Viziunea lor este un viitor în care universitățile de top nu educă mii de studenți, ci milioane. De ce și-ar atrage ei studenți? Pentru că arădeni, români, ar putea să facă aceste cursuri, să meargă cu diploma pe care o primesc la facultatea lor și să le fie echivalate creditele. Este un program special, 1 la 1. Tehnologia Coursera le permite celor mai buni profesori să pregătească 10 sau sute de mii de studenți, lucru care nu era posibil în lipsa tehnologiei. Prin aceasta, Coursera dorește să ofere acces la o educație de top tuturor celor care doresc, care până de curând era posibil doar pentru cei aleși, doar pentru cei care au avut părinți care să îndrume la o educație, care au avut bani să plătească universități care, în total, costă peste $150.000 pentru 4 ani. Coursera dorește să împuternicească oameni cu o educație care să le îmbunătățească condiția vieții lor, vieții familiei și a comunității în care trăiesc. Cursurile oferite de Coursera sunt concepute pentru a ajuta cursanții să stăpânească foarte bine materialele. Când ești înscris la cursurile oferite de Coursera, urmărești lecții predate de profesori de talie mondială, înveți în ritmul tău, îți testezi cunoștințele și îți fortifici conceptele prin exerciții interactive. Așadar, cursurile sunt formate pe o structură pedagogică sănătoasă pentru a te putea ajuta să stăpânești concepte noi, rapid și eficient. Ideile de bază includ un studiu puternic, să fii sigur că vei avea multiple ocazii pentru a demonstra cunoștințele noi, prin interacțiune pentru a-ți asigura reținere pe termen lung, prin confirmări frecvente pentru a-ți monitoriza progresul și pentru a realiza când stăpânești materialul cu adevărat. Coursera oferă cursuri din sfere variate, de la uman, la medicină, biologie, științe sociale, matematică și multe altele. Cursurile nu sunt doar pentru studenți, ci se adresează tuturor celor care au dorință și nevoie să învețe astfel de subiecte. Iar Aradul Prosperă promovează în primul rând acest proiect către arădeni, după care le solicită celor care participă la astfel de cursuri să ne anunțe pentru a-i anunța pe toți care participă la un anume curs despre faptul că există și alți arădeni care participă la cursul respectiv și pentru a organiza întâlniri ca să aibă loc discuții între ei și să invităm la evenimente pe care le vom avea în viitor. Digiterog merge pe al doilea, acolo, practic aici sunt universitățile, Princeton, University of Washington, University of Pennsylvania, Duke, Caltech, sunt universități de prestigiu. Bun. TED este acronimul, mulțumesc, TED este acronimul pentru tehnologie, divertisment și design. TED este un proiect făcut de Fundația Sapling, prin care în momentul de față oferă peste 1000 de videoclipuri care au fost înregistrate la conferințe și care sunt oameni ce vin cu idei
foarte bune, sunt academicieni, sunt proiecte foarte interesante. După ce o să terminăm prezentările, o să urmărim o astfel de conferință. Un videoclip de la o astfel de conferință. Este vorba de Don Tapscott, 4 principii pentru lumea deschisă. Este un lucru care se va întâmpla. Care se întâmplă deja. Urmează cunoașterea Aradului. Este un proiect pe care, în primul rând, să ne întrebăm de ce facem ceea ce facem. Pentru a prospera, trebuie să ne simțim bine. Trebuie să ne simțim bine și în orașul în care trăim. Iar pentru a ne simți bine într-un oraș sau într-un județ, în primul rând trebuie să-l cunoaștem. Capitolele proiectului Cunoașterea Aradului pe care le-am descoperit până în momentul de față sunt următoarele. Să promovăm imaginea Aradului prin proiecte care au fost făcute de organizații și instituții. Aici ne referim la filmele despre Arad. Prin proiectul Vito, Primăria Arad a beneficiat de un film. A făcut un film despre Arad, este un documentar de 25 de minute în limba engleză, dar și în română și maghiară. La zilele Aradului am descoperit că PSTV a făcut un film tot despre Arad, care îl vor urca în curând pe site-ul nostru. Următorul lucru este platforma de Wikipedia, unde încurajăm arădeni să vină și să scrie informații despre clădirile pe care le cunosc, despre firmele din Arad, despre organizații, despre personalități. Și nu numai. Pot să scrie despre orice. Mai departe, propunem Primăriei Municipiului Arad și nu numai și celorlalți care pot să facă acest lucru, să pună pe clădirile care sunt monument istoric ecrane care să ofere informații în mod dinamic despre acele clădiri și, nu în ultimul rând, la punctul de informare turistic din Arad, să se doteze cu căști care au un dispozitiv de depistare. Când ești în fața unei clădiri, îți povestește despre clădirea respectivă. Al patrulea este propunem să se facă tururi turistice pentru elevi, studenți și adulți, conduse de ghizi turistici, atât în orașul Arad, cât și în județ. Urmează să vorbesc despre finanțare de proiecte. Echipe din organizații non-guvernamentale pot să scrie proiecte. Ideea este să adunăm în primul rând bani. Prin finanțare proprie, prin activități economice pe care le vom desfășura. În curând vom achiziționa o primă firmă. Vă vom ține la curent cu aceste detalii. Și organizații, practic echipe din organizații non-guvernamentale să scrie proiecte către Aradul Prosperă care vor conține obiectivul proiectului, bugetul proiectelor, persoanele care vor lucra în implementarea proiectului și impactul asupra arădenilor, asupra grupului țintă. Vom constitui echipe de profesioniști care vor evalua proiectele. Acestea vor fi evaluate la recomandarea sponsorilor, de exemplu, de angajați din firmele respective și de către persoane pe care noi le recomandăm și care vor fi aprobate de către sponsorii respectivi. După evaluare, firma care sponsorizează le comunică angajaților, de exemplu prin afișe amplasate în incinta firmei, despre proiectele respective, iar candidații vor face prezentări angajaților la o dată stabilită de comun acord de firmă și candidați. Și nu în ultimul rând de Aradul Prosperă. După evaluare, așa. Ulterior prezentărilor, Aradul Prosperă, împreună cu conducerea firmei, stabilește odată când are loc alegerea proiectelor. Adică angajații din firme, în momentul în care ies de la servici, vor fi rugați să voteze unul din acele proiecte. La alegeri vor participa Departamentul de Resurse Umane, de exemplu, reprezentanții Aradul Prosperă și
în ultimul rând, observatori din partea participanților, din partea candidaților. Se poate să se organizeze de asemenea dezbateri între participanți pe susținerea proiectelor cu beneficiile pe care aceste proiecte le aduc arădenilor. Câștigătorii vor semna un contract de finanțare cu Aradul Prosperă și cu firmele care sponsorizează, luându-și angajamentul să folosească banii conform proiectului, altfel trebuind să-i returneze. Dar totuși trebuie să ne luăm niște măsuri de siguranță și pentru implementarea proiectului câștigătorii vor primi banii în felul următor. Va exista o prefinanțare care, pentru a începe derularea proiectului, în valoare de maxim 10% din valoarea estimată a proiectului. Vor face, atunci când vor dori o nouă sumă de bani, vor face cerere de rambursare care va fi evaluată, ulterior primind bani. Evident, vor exista maxim 10 cereri de rambursare pentru că nu dorim să avem prea multe. Datorită faptului că doar în luna august am verificat 4 astfel de cereri de rambursare și nu din bani Aradul Prosperă, ci din fonduri europene, care au fost verificate de către auditorul firmei la care lucrez, dar am făcut o mare parte din muncă, cunosc ce am de făcut pentru a putea să verific astfel de cereri. Deci voi face parte din echipă și voi lua alte persoane care să învețe ce trebuie să facă pentru a verifica. Beneficii. Sponsorii vor ști unde merg banii. Angajații companiei, gândesc eu, vor fi revigorați de prezentările candidaților și de luptele dintre aceștia. Ca un meci de fotbal. De ce merge lumea la un meci de fotbal? Să se relaxeze. Să se încarce cu diverse tipuri de energie. Până la urmă, aceasta fiind și o formă de divertisment oferită de sponsor pentru angajații companiei. În toate obiectele cumpărate și construite de câștigători va apărea numele sponsorilor. Câștigătorii se obligă să facă comunicate de presă în care să menționeze numele sponsorilor. Pe unele canale de media chiar se acceptă ca numele sponsorilor să fie difuzate. Comunitatea va avea de câștigat. Aradul Prosper va distribui pe mediul virtual numele firmelor care sponsorizează proiectele făcute de organizații non-guvernamentale pe fonduri primite de la sponsor prin Aradul Prosper. Chiar astăzi, la nivel național vicepreședinte, mă ocup de absolvenții organizației noastre, care sunt la un moment câteva mii bune, din ultimii 20 de ani. Dar am fost fondator, acum de ani de se deschide AS Caraci, am fost și președinte. Asemenea, domnului Băsescu am avut 2 mandate, la noi, dacă vedeți. Dacă vă uitați un pic bine, de la un an se schimbă conducerea, am fost primul care a refuzat și a zis nu eu vreau 2 mandate și la mine reforma a funcționat. Dar nu, chiar am avut candidat, eu am avut șansa să primesc 2 mandate pentru că a fost o nevoie de o continuitate. Dar atât despre istoria noastră, vreau să vedem despre viitorul care sunt copiii ăștia care sunt aici lângă noi și fac treaba foarte bună. Mă gândesc acum la prima oară când am început și ne-am avut un eveniment asemănător cu ăsta de aici. Am invitat mulți oameni din sală și o să fiu foarte scurt. Vreau să spun că au fost foarte multe lucruri discutate, multe lucruri puse pe masă, subiecte și așa mai departe, internship-uri. O să vă povestesc și colegii mei despre ce înseamnă asta. Și toți erau foarte tari, îmi place, sunteți foarte tari, ies, aplauze de rigoare și mai departe. Toată lumea în comun, da, vă sprijinim, o să fie foarte fain și o să fie o colaborare genială. Ei bine, nu știu dacă chiar toată lumea și-a ținut cuvântul atunci că o să colaborăm din atâtea persoane care au fost acolo, nu știu dacă chiar toți au colaborat cu noi. Eu sper că în sala asta o să se întâmple puțin mai diferit și chiar toată lumea o să fie angajată în proiectul Mihai și al echipei sale. Și acel, da, vă ajut, vă sprijin, îmi place de voi să fie unul real și chiar să fie niște pași foarte, foarte concreți. Îmi place lucrul ăsta, cuvântul ăsta concret, e unul foarte drăguț. Am credere în ce o să facă ei, îmi place foarte mult de Arad, vreau să mă duc aici peste câțiva ani să mă mut înapoi și sper să văd unul mai drăguț, mai frumos, sau numai lucruri bune venite din partea organizației astea. Mihai, bravo, succes mult în continuare și sper să vă văd și peste 10 de ani acolo.
Succes! Mulțumim, Radu Matei, președintele fondator ASEC Arad. Îl invit în continuare pe Gică Daniel, președintele Asociației ELSA, filiala Arad, să ne spună câteva gânduri. Bună seara, numele meu este Gică Daniel, sunt președintele ELSA Arad de un an de zile. Practic, din 1 septembrie am început și eu al doilea mandat. ELSA Arad este cea mai mare asociație a studenților la drept din Europa. În Arad, momentan, sunt doar 25 de studenți implicați, o parte din ei studenți prezenți. Iar ca proiecte de marcă făcute de noi, am fost o școală de vară, cea mai reușită, zic eu, a fost și prima ediție, a fost în colaborare cu ELSA Timișoara. Săptămâna viitoare o să avem o conferință internațională împreună cu Universitatea de la Viena, iar tot duminică o să ne vină un student din Italia, în practică la un avocat, colegul meu, în acest timp, poate de multe detalii. Noi avem un cadru organizației, este un proces tot departamente. Departamentul de care mă ocup eu se ocupă special de locurile de practică. Oferim locuri de practică pentru studenți din străinătate, dar și pentru studenți din România. Acum avem un student din Italia, care o să vină duminică, el o să stea 2 săptămâni. O să facă practică la unul de la student. O să iei primul student care vine practică la noi. Sperăm să vină mult. Acestea fiind spuse, fiind doar de-abia de un an de zile pe piață, am făcut o smergenie de evenimente. Principalul nostru eveniment a fost conferințe, seminarii, locuri de practică pentru studenții de la drept, de la noi. Proces simulat a fost primul făcut după o perioadă de foarte mulți ani în Universitatea de la Silvegovici. A fost, cum am spus, prima ediție a școlii de vară, sperăm să o continuăm și anul viitor. Iar din toamnă sperăm ca recrutările ce vor veni să vină în număr destul mai mare și chiar implicați pe mulți.